Cum pornim motoguții fără a apăsa pe butonul de la ghidon, în cazul în care ne lasă. Cu imbusul de sub șa se desface un șurub aici și încă una aici. Scoatem carcasa de la electromotor, ca să o spus, trebuie scoasă așa, și ajungem la electromotor. Cu o cheie, sau dacă avem un patent, e perfect, trebuie scos acest fir. Acesta este firul care vine de la buton. Bănuiesc că prin releu n-am apucat încă. Punem contactul și cu o șurubelniță sau cu cheile de la casă